Un nou weekend plin de fotbal și de meciuri foarte tari. Hai să le analizăm și să vedem ce predicții am pentru acest weekend. Începem cu Villarreal-Real Madrid, un meci în care Realul cred că va continua seria bună și va câștiga cu 3-1. Bayern München-Augsburg, Bayern nu a arătat foarte bine în Champions League, dar cred că își va spăla păcatele și va câștiga cu 4-0. Bournemouth-Liverpool, Liverpool a câștigat surprinzător destul de ușor în Champions League, deci cred că va continua forma bună și va câștiga 2-1. Manchester City-Wolves, Wolves are o serie foarte bună și este neînvinsă, dar cred că Manchester City va reuși să o bată lejer 3-0. Iar Universitatea Craiova FC Botoșani, dacă Craiova câștigă diseară, este ca și calificată în play-off 100%, deci aș merge pe o victorie 1-0 a leilor din Bănie. Și mâine avem o zi plină numai de derbiuri tari. Începem cu Newcastle-Aston Villa, care cred că se va termina 1-1 și după avem tunarii care vor da piept cu diavolii roșii, Arsenal-Manchester United, două echipe neînvinse în ultimele 5 etape de Premier League, însă cred că Arsenal va câștiga cu 3-1 în fața celor de la Manchester United, chiar dacă Manchester United vine după victoria în fața celor de la Manchester City, Arsenal vine motivată după o victorie în Champions League în fața lui Chivu și a Interului. În Serie A, Juventus-Napoli, cred că Napoli va reuși să se impună și va câștiga cu 2-0 derbiul în fața celor de la Juve. Și după derby mare în Superliga, FCSB, CFR Cluj, ambele echipe își doresc play-off-ul, însă sunt destul de departe, dar îi văd pe roșii-albaștri impunându-se duminică cu scorul de 2-1 în fața echipei lui Pancone. AS Roma-Milan, o văd pe Milan câștigând cu 2-1 acest meci. Roma are mari probleme în ofensivă sezonul acesta, iar rosonerii au o formă de invidiat în Serie A. Și acum vreau să știu părerea ta în comentarii, să-mi spui ce rezultate crezi că se vor întâmpla în acest weekend și ce surprize crezi că vor fi în acest weekend și desigur nu uita să lași un follow.